cel. Pentru că te-ai obișnuit cu un anumit confort. Acei oameni să nu mai audă glasul lui Hristos, adierea Duhului peste ei. Iată, eu stau la ușă și bat în exterior. Dacă aude cineva glasul meu, probabil înăuntru era gălăgie, activități, slujiri. Și Hristos era afară. Teribil. Ești din zona de confort. Poate din zona în care te simți bine. Este primul imperativ. Dacă ai credință adevărată. Vă rog să remarcați, lui Avram Dumnezeu nu-i spune nimic. Doar atât. Ieși din zona ta în care te simți bine. Ieși din țara ta, din rudenia ta, din familia ta. La vremea aceea, sigur, nu existau GPS-uri, nu erau hărți și așa mai departe. Dumnezeu nu-i dă absolut nimic. Și spune, ieși de aici, de unde te simți bine. Îi chemăm pe oameni să se întoarcă la Dumnezeu, să se pocăiască și cei mai mulți spun ceva de genul acesta. M-aș pocăi, dar ce o să zică ceilalți? M-aș pocăi, m-aș împăca cu Dumnezeu. Dar o să-mi fie mai greu, că eu sunt obișnuit să fac asta, să fac cealaltă. M-aș pocăi, m-aș întoarce la Dumnezeu. Stăteam nu de mult de vorbă cu cineva și am chemat să se împace cu Dumnezeu și îmi spune, auzi, voi aveți dreptate, eu trebuie să mă pocăiesc. Dar știi când o să mă pocăiesc? Și mi-a spus, când? Când o să împlinesc vârsta de 90 de ani. Îmi spunea cineva, eu m-aș pocăi, să mărit fata. După ce mărit fata și țin nuntă, că dacă nu-i țin așa cum vreau eu, tot satul o să mă bârfiască. După ce fac lucrul ăsta, o să mă pocăiesc. Îmi spunea cineva care este om de afaceri, eu m-aș pocăi, dar sunt implicat acum în niște afaceri nu tocmai curate. Să finalizez asta, să-mi acumulez un capital pe care să pot investi ulterior și apoi iau în calcul să mă pocăiesc. Credința adevărată niciodată nu face calcule. Credința adevărată mă va determina să ies din zona mea căldicea, din zona mea de confort. Titlul unei cărți, o recomand în mod deosebit tinerilor, spune la un moment dat, nu poți să umbli pe ape dacă nu ieși din barcă. Noi am vrea să umblăm pe ape, ca odinioară Mântuitorul Hristos, dar am vrea în același timp să rămânem tot în barcă. În Evanghelia după Marcu, capitolul 8, versetul 34, 38, și aceste cuvinte sunt pentru biserică, dar pentru fiecare dintre dumneavoastră. Evanghelia după Marcu, capitolul 3, 8, versetul 34. Apoi a chemat la el norodul. Vă rog să remarcați, norodul și ucenicii. Deci, aceste cuvinte sunt adresate tuturor. Și le-a zis, dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine însuși, să-și ia crucea și să mă urmeze, căci oricine va vrea să-și cape viața o va pierde, dar oricine își va pierde viața din pricina mea și din pricina Evangheliei o va mântui. Și ce folosește unui om să câștige toată lumea dacă își pierde sufletul? Sau ce va da un om în schimb pentru sufletul său? Pentru că de oricine se va rușina de mine și de cuvintele mele, în acest neam prea curvar și păcătos se va rușina și Fiul omului când va veni în slava Tatălui Său împreună cu Sfinții îngeri. Spun că am credință, ia-ți crucea și urmează-mă, spunea Mântuitorul Hristos, în fiecare zi. Neagă-te pe tine însuți, pe tine însăți. Leapă de tot ce te ține de lume. Ieși din zona de confort, cum spuneam. Ieși din Ieși din mijlocul idolilor. Ieși din ceea ce pare că ți asigură o situație confortabilă, plăcută.
Drumul spre iad, spunea cineva, este pavat cu intenții bune. Dacă spun că am credință, trebuie să ies din zona în care s-ar putea să mă simt bine. De câte ori, frați și surori, noi ezităm, ne cheamă Dumnezeu să facem ceva și imediat începem să facem calcule, să facem, ar spune unii, studii de fezabilitate, să vedem dacă funcționează. Vă aduceți aminte, înainte de 89, când erau vremuri grele, toate satele acestea, și eu mi-aduc aminte, eu am crescut la Bocșa, știam că veneau tinerii de la Glimboca, străbăteam satele din jur, cu riscul de a fi arestați la vremea aceea și făceam misiune. Azi de multe ori întrebăm pe frați, vrei să mergi în misiune? Da, dar mi se plătește drumul. Dar cu ce mașină mergem? Merg în misiune numai să vedem cum e vremea duminică dimineața. Plouă, nu plouă, bate vântul, e furtună. Credința adevărată este cea care mă scoate din locul în care s-ar putea să mă simt bine. În al doilea rând, nu te uita la resursele tale. Nu te uita la resursele tale. Avram, când este chemat de Dumnezeu să iese din zona în care se simțea bine, spune Scriptura, versetul 4, Avram avea 75 de ani când a ieșit din Haran. 75 de ani. N-ar fi politicos să vă întreb, mai ales pe doamne, pe surori, ce vârstă au. Dar, probabil mulți dintre dumneavoastră ați depășit vârsta de 70-75 de ani. Ați pleca la vârsta asta în altă țară și nimeni să nu vă aștepte acolo? V-ați face bagajul? Să mergeți într-o țară în care Dumnezeu spunea să-ți arăt pe drum unde o să mergi. Și când o să obosești, o să-ți mai spun, mai fă câțiva kilometri și am să spun unde să-ți întinzi cortul. Ar merge vreunul dintre noi? Nu. Nu. Nu te uita la resursele tale, la abilitățile tale, la ceea ce poți să faci. Și am să vă dau câteva exemple. Când Dumnezeu îl cheamă pe Moise și îl întreabă pe Moise ce ai în mână, el spune un toiac. Și este un cioban. Și are 80 de ani. Și Dumnezeu îl cheamă pe Moise să schimbe istoria unei națiuni, a unei lumi întregi. Când Caleb ajunge în țara promisă, are 85 de ani. Și Caleb spune lui Iosua, dă-mi muntele. Cei mai mulți dintre noi visează la pensie. Caleb, la 85 de ani, spune, dă-mi muntele, nu mă mulțumesc cu câmpia, nu mă mulțumesc cu un hectar pe care să-l cultiv și să-mi pun zarzavatule și ceea ce eu vreau. Vreau să cuceresc muntele. Nu mă mulțumesc cu mediocritatea, nu mă mulțumesc cu jumătăți de măsură, nu mă mulțumesc cu improvizații, nu mă mulțumesc cu un creștinism trăit doar duminica la biserică, ca un fel de costum pe care îl iau pe mine. Vreau muntele. La 85 de ani. Într-o zi, Mântuitorul Iisus Hristos trece pe țărmul Mării Galileea și spune unor oameni batjocoriți de ceilalți, agramatos, necărturari, analfabeți, voi sunteți lumina lumii și sarea pământului. Și probabil ucenicii s-au uitat peste umăr să vadă cu cine vorbește Mântuitorul Hristos și el se adresează unor pescari. Voi sunteți lumina lumii, a cosmosului, dacă ar fi să traducem literal, și sarea pământului. Nu te uita la resursele tale. Câți dintre noi nu spunem, m-aș pocăi, dar nu pot să țin. Ați auzit asta? M-aș pocăi, dar nu pot să țin. M-aș pocăi numai să mă las eu de fumat, să mă las eu de femei. M-aș pocăi numai să mă las eu de furat. Îmi spunea cineva care s-a pocăit, spunea, eu eram bolnav dacă atunci când plecam la 3 de la fabrică nu furam ceva de acolo. Trebuia să iau ceva.
M-aș pocăi, dar să mă las eu de furat. M-aș pocăi, dar să mă las eu de băutură. Și oamenii se amăgesc. Când Avram este chemat, credința care este în inima lui, Dumnezeu nu se uită la resursele lui, ci la resursele lui Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu pentru acesta. Un mare om al lui Dumnezeu, cel care predică Evanghelia cu putere deosebită în aceste vremuri, fratele Paul Washer. El spunea într-unul din mesajele lui, problema nu este că suntem slabi, ci că nu suntem suficient de slabi. Problema nu este că suntem slabi, ci că nu suntem suficient de slabi. Cel mai mare om născut din femeie, sunt cuvintele Mântuitorului Iisus Hristos, Ioan Botezătorul, la un moment dat este întrebat, ce zici tu despre tine însuți? Și vă rog să remarcați modul în care este întrebat, scoate în evidență personalitatea lui Ioan Botezătorul. Ce zici tu despre tine însuți? Și s-ar fi așteptat ca Ioan Botezătorul imediat să-și caute ceea ce se numește astăzi CV-ul, curriculum vitae și să spună cine este el. Și Ioan Botezătorul, cel mai mare om născut din femeie, spune, eu sunt un clas. Care strigă unde? Pustie. Pustie. Și vreau să crească el, iar eu micșorez. Tatăl credincioșilor, Avram, la un moment dat el spune, eu care nu sunt decât praf și cenușă. În mare, un alt om al lui Dumnezeu spune, eu nu sunt decât un vierme. Sfântul Apostol Pavel, cel care, prin care Dumnezeu a lucrat într-un mod deosebit în secolul I, el la un moment dat spune, o, nenorocitul de mine, ce nu mă va izbăvi de acest trup de moarte? În altă parte el spune, nimic bun nu locuiește în mine. În altă parte el spune, în 1 Corinteni, capitolul 15, ca unei lepădături, termenul acolo este ca unui avorton. Dumnezeu mi s-a arătat și mie. Eu care sunt cel mai neînsemnat dintre toți apostolii. Care e credința adevărată? Credința care se bazează pe resursele lui Dumnezeu. Nu pe resursele tale, nu pe resursele mele. Atunci când vii înaintea lui Dumnezeu și spui, Doamne, m-a chinuit păcatul ăsta toată viața. Mi-a distrus familia, mi-a distrus copiii, mi-a distrus poate profesia, cariera. Sunt nimicit de păcatul acesta. Vreau să mă despart de el, spune Apostolul Pavel în Roman, capitolul 7. Vreau să fac binele și răul stă lipit de mine. Răul coabitează cu mine. E parte integrantă din mine. Și spui lui Dumnezeu, Doamne, nu pot. Nu pot. Nu pot eu să mă las, că păcatul mă ia în stăpânire. Și de-abia așteaptă Duhul și vei vedea cum te ia în stăpânire. Dar noi spunem, eu vreau. Eu dreg. Eu mă las. Lasă-L pe Dumnezeu să te despartă de păcat și vei fi despărțit de păcat pentru totdeauna. Slăvit să fie Dumnezeu! Dacă te lași tu și te lupți tu cu puterea ta, cu resursele tale, când nici nu te gândești, păcatul te va lua din nou în stăpânire. Credința mântuitoare se bazează pe resursele lui Dumnezeu, nu pe resursele